Singur, când s-auzea că a venit Costi Caxinte. Hai, care vrea să facă poze? Hai că a venit Costi Caxinte. Și mergea pe toate străzile așa, care se ducea. Andreea, mulțumim că ne-a primit. Anca Maria. Grigore. Salut, Tudor, îmi pare bine. Da, și asta cam prin ce perioadă se întâmpla? Ce perioadă? Vă spun eu. Prima fotografie care am făcut-o la mea Costică, acum 50 de ani. În 65 am făcut poza pentru buletin, atunci aveam 14 ani. Mi-am adus aminte, zic, dai bă, că prima poză... Sunt de vârstă lui? Cu tata dumneavoastră. Copilul? Născut în 51, nu? 50. 50, este mai mare ca tata. Da? Cu un an. Da, nu se pun. Ia, uite! Vai! Wow. Și scrie pe ea acolo? Nu, nu știu. De fapt, pentru fotografiile lui, aveau o ștampilă mică. Da, ea zicea că ea a venit acasă. Tu și Axinte. Tu și Axinte. De la studio Splendid. Da, da. Foto Axinte. Pe două, da, da. Pușată la greu cu preiul. Foto Axinte. De fapt, e aproape pictată. Cred că e după o fotografie a lui, nu știu. Da, și bunicii mei tot așa aveau o fotografie retușat. Pe care, da, retușată. Era alb-negru făcută și apoi colorată cumva, încât să pară. Da, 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 da. Și oare asta făcea tot el sau alții de lui? Nu, el nu. El nu? Dar Dodica mi-a povestit de așa ceva, l-așteaptă pe Iulie să-mi pună masa și după aceea mă. Și deci fotografia de buletin la dumnealui ați făcut-o sau? Da, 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 da? Că toată clasa, că eram toată generația noastră. Aha. Da, și că... În Slobozia, la... Nu, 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 aici am grivit. A, a venit aici. El și... El venea oricând, venea cu bicicleta. De exemplu, el nu venea că mi-a făcut pentru mine pozele sau... Indiferent la cine erau, venea duminica după amiază, dar venea și cu aparat de fotografia. Deci... Care vroia, că erau la horă, copii, sultani din ăștia, și el vedea cu aparatul, dar aducea și pozele care le făcut. A, tot el le aducea, nu trebuia să bateți drumul până la Slobozia să le dați? Nu, el făcea poze, peste două săptămâni le aduce. Da. Pe urmă, când le aducea, mai făcea, că erau copii din ăștia toți care făcea. Erau care nu vreau să apară în poză? Nu, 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 nu prea cred, nu. Deci, cel puțin avea un suflet bun. Eu mereu venea dacă două poze, două fotografii făcea. Dar eu făcea una. Ia, mă, trei. Văd mai ai și tu, dar plăteai numai două. Da. Da. Am înțeles că n-a fost bogat. A făcut asta că nu s-a îmbogățit din fotografie. O făcea ca pe noi starea materială a lui, că stătea la Slobozia, unde era, să știm. Nu, dar mă gândesc, apropo de faptul că era foarte darnic și nu ținea așa neapărat la fiecare bănuț. Făcea... Mai ales, el unde făcea multe poze, pe 14 septembrie, aici e ziua crucii, e un bâlci în fiecare an. Aha, da, da, da. Pana Costică avea un covor, dacă nu mă înțeleg. Doi cerbi mari, așa, și-l punea pe un gard, la găsa și în spate, la ăla, să vedea și cerbi și figura omului care stătea în poză. Ca un fel de decor așa improvizat, da, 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 de da, studio da, improvizat, da. Mai e și acum bâlciu pe 14, da? Da? În fiecare an? În fiecare an, da. În fiecare an. Nu mai e cum era atunci. Atunci erau oamenii altfel. Deci, până mi-a făcut, acum 50 de ani. Acum... Mă rog, atunci când era un film, toată lumea se ducea, sau când să facem poze, sau când amintiri de la neacuți. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Auricăi tot la teme? Da, cred. Uite acolo la el. Bună! Ne așteptăm pe Rădica, să știi. Da. Deci să înțeleg că se mobilizau oamenii, mergeau toți la fotograf, când era fotograful, nu, când venea... Duminica după amiază, la 12. Când erau nunții, erau... Da, nunți, dar mai făcea câte o oră și noi, că avem parcul ăla mic. E o cârciumă acum, în marginea parcului. Făcea câte o oră acolo, hai, fiecare, cu prietena lui, face poze. Da. Păi da, am văzut acum, na, ne băgăm și în istoria familiei, dar am văzut aici o poză foarte interesantă cu dumneavoastră, în anul 1970. Da, vă spune ceva? Da, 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 la Necoșică. Ia să vedem, ce vă spune? Ne spuneți povestea fotografiei? Amintim. Da, chiar de la Bâlcie. De la Bâlcie, da. Păi e înainte de 70, că în 72 am plăcut. Mi-am luat în 72, m-am liberat eu. În 70 am plecat în armată și întâmplător, comandant de pluton al nostru, era un major, era gradat.
sub oficere, da? Și mi-a spus, băi, eu am făcut armata la voi, la Slobozia, pe mine nu mă întoarceți, că eu știu ce. Dar noi credem, l-am făcut la Neaxin, am fost făcut de Neacosi Caxinte. Deci până în 72 ne spunea, plutonierul ăsta care era. Eram tânăr. Și cum ați făcut? Costi Caxinte v-a făcut fotografia asta? Da, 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 chiar în Bâlcea a fost. Și cum? Să vă spun, le-am făcut și pe furiș ca să nu le vadă părinții. Aoleo, aoleo, cum așa? Ia spune, vezi că devine și mai interesant. Așa era atunci, ca să nu te vadă cu cine vorbești. Poliția ați spus? Nu, părinții. Părinții, m-am speriat când am auzit poliția. Da, de ce în mod special ai dumneavoastră? Erau mai severi, așa mai... Nu lăsa să am prieteni, eram... Dar până la urmă? Până la urmă acceptat. Da. Și ați avut mai multe exemplare sau asta este singura? Da, au fost mai multe. Au fost mai multe. Da. Și cum v-ați tras într-un loc mai ferit sau văzut de el Neaxinte? Nu, așa uitat pe împrejur, că la Bălci atunci toată și bătrâni și tineri. Adică și părinții nu erau tineri. Mm-hmm. Vineau la Bălci acolo. Mă rog, ăștia mai în etate trecea la o bere, la un grătar și noi ăștia tinerițe, hai, ne plimbam, mai ascultam muzică. Și erau formații care veneau și cântau la Bălci de... Nu, și seara se dădea bal țigănesc. Aha. Acolo, din toate comunile astea vecine, toți țiganii s-au adunat la Grivița, că era bal țigănesc. Și românii în altă sală. Până la urmă tâmbăt. Deci la Cruci veneau la tine. Da, da, da. Cu da, da. Alte evenimente se duceau să strângeau în altă parte, cred. Cine, țiganii? Da. A, nu știu, au și ei ziua lor, altă distracție. Erau lăutari sau ce? Și da, lăutari, da, da, veneau da, lăutari. Și cine da, mai, și la români cine cânta? Când... Tot țigan era, poloacă. Cum? Cumnatul Nițu al Beșteanu, pare să că murit. Da, stați un pic, că eu am aici ceva și vreau să vă întreb dacă recunoașteți pe cineva dintr-o fotografie. Da. Nu? Oare? Da. E din 41, parcă. 43. A, poate vă fi trebuit mai încoace. Da. Deci țiganii veneau și, da, da, și cântau. Da, erau tineri în poza aia, oricum aveau... Nu, că asta mă gândesc, poate da, da, erau mulți practicat muzica... 20, nu mulți, mă rog, mi s-a părut că era și un puștan. 20-25. Încercăm, da. Și cum era la sărbările astea? La... Ia, de cu aici, undeva pe la finalie. Dar cum v-ați cunoscut? Mai știu o carte despre Caxinte. Noi? Da, ne-am cunoscut. Da, da, da. La o nuntă. I-am oferit prima dată, nu era lângă mine. Am luat un ardeiuț, domnișoara, nu se vește un ardeiuț. L-a luat, am început să râdă. Avea simțul umorului, da. Așa ați cucerit-o. Și socrul meu atunci nu prea... Îi plăcea de mine că eu am lucrat pe șantier și șantieriștii erau, nu erau șantieriști. Dar că mi-i plăcea tu, mie nu o să-mi calci casa. Nu, prag. Și când am venit, mă urca pe prag. Făcui dragoste cu tine, ne vorbește zi și noapte, când de rău și când de bine, ne vorbește zi și noapte, când de rău și când de bine. Caxinte trecea și fotografia. Da, vinea și ne fotografia. Păuliță striga, știa care face mereu la el, ne striga la poarte. Avea abonați așa, oameni da, care... Da, avea oameni spre așa care făcea mereu la ei. Și când era nunți de-astea și îl anunța, el vinea. Da. Când l-ați văzut prima dată? Și prima dată, să zic eu așa, că l-am văzut, cred că avea vreo 19 ani. Că vinea și... Pe Maidan și făcea poze la... Maidan nu semna unde se era, ora unde era, da, acolo, nu? Unde era Maidanul? Maidan. Centru, nu țică, în fața bisericii. Acolo unde e parcul? Unde să... la parc.
Nu, nu zic la parc, în fața bisericii, unde se punea comedie, zice tu. Ah, dar nu era unde e blocul, dar nu e. Da, unde blocul, unde e blocul. Adică brutăria nu era acolo. Și acum s-a făcut bloc acolo unde se țineau dansurile, unde era acolo. Și el venea, fiecare duminică vine aici la noi. Că făcea băieții poze, fete. El era continu aici. Și la nunta dumneavoastră tot? Și la nunta, da. L-ați chemat special? Da, la nunta omul și el vine. E, câteodată îl mai întrebam, vreți o țuică? Ăla, da, și mi-a și foame. Vreau să și mănânc. Îl mănâncă. Da, era prietenos, așa? Era un om foarte prietenos, foarte bun. Și nu lua nici mult, de-aia făcea toată lumea la el. Lua puțin. Și făcea lucru ca lumea. Nu făcea așa să-și bată joc de lua. Dar alții care făceau mai rău erau? Sau alți era, fotografi? Era. Da, îl așteptam pe el, că știam că vine. Deci mai veneau și alții pe aici? Da, în... mai vinea. Dar noi știe, spuneam că vinea. Striga din poartă în poartă. Și noi vrem până cu Stică, fotograful nostru. Știam că e un bun, era un om prietenos. Și aici este... Obosea, intra în casă să vă vinea în cel. Și pleca mai departe. Pleca mai departe. Și era ca acum mașină. Și mai țineți minte când l-ați văzut așa ultima dată sau, mă rog, ultima dată, da, când mai țin minte. Da, când a venit prima dată la noi, s-a fi fost așa de vreo 6-7 ani și așa. L-am cunoscut de acasă, la părinții mei. Că toate străzile pe aici, pe el l-aștepta. Era el un om bun, așa, prietenos. Da. Și spuneți că de copil ați mers la... N-am auzit foarte bine. De copil ați mers la fotografia? De mic copil, da. Și cum vă aduceți aminte? Cum era când vă fotografia de copil? Vă îmbrăcați într-un mod special? Sau povestiți-mi un pic cum... Ne îmbrăcam cu ce ne dădea părinții. Așa. Și eu nu făcea poze. După ce nu făcea pozele cu alea, așa... Face ce-l schimb. Ne schimbam și ne făcea alte poze. Schimbam altă îmbrăcăminte. Aha. Da. Pe care a doua o alegeau tot părinții? Sau vă indica, vă arăta dumnealui ce să purtați? Sau cum... Ce? Îmbrăcămintea. Nu, părinții. Părinții. Deci și pentru al doilea rând de haine tot. Da, era un om bun așa și cu suflet, că dacă trăgea la noi, că era bătrâne și o cunoștea, și trăgea la noi, toți care făcea poze aici, vinea și făcea poze. Și pe urmă... același, Natale. Acela, noi. Și pe urmă vinea. Și anunțam. A venit, mi-a costit că trece la poze. Vinea fiecare și vine la poze. Și se improviza un fel de studio, foto în casa... Da. Și el mergea așa pe toate străzile așa. Sunam pe urmă, pe mine, dacă a știți că a venit, mi-a costit că vine acolo. Și venea duminica sau venea... Și în zile de lucru. Și în zile de lucru. Și în zile de lucru venea când era timpul ploios. Că știa că găsește... Da, altfel era lumea la câmp și nu vinea. Dar în special duminica și sărbătoarea, că atunci nu ducea lumea la câmp. Sărbătoarea, ca acum. Acum nu mai știe ce e duminica. Nu mai țin cont? Dar era el un om bun, așa că mai era fotograf, dar nu era el primul. Deci mai erau prin fotograf. Mai era, dar vezi, dacă apucase și făcea poze ca lumea, toată lumea aștepta în până acolo. Apropo de asta, printre fotografiile lui Costică Absint, am văzut și multe de la mormântări. Mormântări de copii, mormântări de femei tinere. Se chema așa fotograful la mormântare, da? La mormântare chemai fotograful și... Făceați, mă rog, îți fotografia coștiugul. Și lumea care era pe lume. Așa se chema atunci. Îți rămâi amintirea mult. Că și le plăcea oamenilor să-și aducă aminte că bănesc totuși. Era un moment trist. Le plăcea așa să... Mai ți-aduceai aminte. De ce ai vedeai poza, te săturai de plâns și ce-ai aparte voi de treabă. Uite, n-am apucat să fac cu fete, cu fata, nici cu băiat, când a murit. Să fi făcut o poză așa, cu el în coștiug. Aveam amintiri în casă. Voiați să aveți? V-ați fi dorit să aveți? Da. Dar nu v-ați dat seama atunci? Nu am dat seama atunci.
Acum că vă spune, vei un amintire. Da, mai bine. Andar, ou por aí a procurar e pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, ou por aí a procurar e pra não chorar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, vida não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, ouvir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar.